Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Subiectele analizei noastre de astăzi sunt: în culisele summitului BRICS, instrucțiuni pentru propagandiști și o campanie bot de dezinformare la scară largă rusească. Armata ucraineană anunță noi pierderi imense ale Rusiei în ziua 975 a războiului din Ucraina. Potrivit Wall Street Journal, Rusia le-a oferit hutiților date de la sateliți pentru a lovi nave comerciale. Potrivit Institutului pentru Studiul Războiului, Kremlinul încearcă să prezinte summitul BRICS de la Kazan ca dovadă a sprijinului internațional larg pentru Rusia, în special pentru publicul intern din Rusia. Publicația rusă de opoziție Meduza a raportat pe data de 24 octombrie că a citit instrucțiunile administrației prezidențiale ruse pentru mass media de stat și propagandiștii din Rusia cu recomandări privind modul de acoperire a summitului BRICS de la Kazan. Potrivit rapoartelor, instrucțiunile evidențiază trei mari subiecte. 1. Președintele rus Vladimir Putin este liderul informal al majorității mondiale. 2. Elitele occidentale sunt în panică. Și 3. Anxietatea predomină în Occident în ansamblu. Kremlinul ar fi ordonat presei să raporteze că summitul BRICS atrage atenția lumii și demonstrează că încercările de a izola Rusia după invazia sa pe scară largă a Ucrainei au eșuat. Meduza a raportat că mass media ar trebui să acopere modul în care Putin stabilește legături strategice care nu se limitează la o singură direcție, în contrast cu presupusele alianțe rapide ale Occidentului, adică NATO, care a sărbătorit recent anul acesta 75 de ani. Institutul pentru Studiul Războiului notează că mass media de stat rusă și propagandiștii ruși au publicat articole care acoperă multe dintre aceste subiecte, uneori chiar cuvânt cu cuvânt, așa cum este scris în manual. Lucrează băieții by the book. Pe 24 octombrie, publicația rusă de opoziție Versta a raportat că roboții proruși, adică boții proruși, de pe rețeaua socială rusă VKontakte, au postat peste 10.000 de comentarii despre summitul BRICS în 2 zile, una dintre cele mai mari campanii de bot ale Kremlinului. Din păcate, acești boți sunt și pe platformele occidentale și îi puteți vedea cum zburdă nestingeriți acești boți al lui Ilan Shor, care chiar lansează atacuri și dezinformare și pe pagina mea de Facebook, dar nu numai pe pagina de Facebook, i-am descoperit că am avut recent un atac masiv și asupra site-ului meu. Site abuzat de boți, așa scrie. O să vă arăt în descriere. Boții au promovat ideea că Rusia nu este izolată la nivel internațional, că influența BRICS este în creștere, că sancțiunile antiruse se relaxează și că forțele ruse obțin câștiguri în Ucraina. O sursă din interior rusă a raportat pe data de 24 octombrie că surse anonime cu legături la Kremlin a spus că țările BRICS nu susțin în mare măsură poziția Rusiei cu privire la războiul său din Ucraina, ceea ce v-am relatat și ieri. Ziua 975 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 25 octombrie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la aproximativ 685.910 militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi semnificative pe frontul din Ucraina, între care 1630 de militari, 7 tancuri, 33 de vehicule blindate de luptă, 34 de piese de artilerie, 2 lansatoare de rachete și un sistem antiaerian. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume.
Potrivit The Wall Street Journal, cu referire la surse, în special din ministerele apărării din țările europene, statul terorist Rusia a transmis date de la sateliți către hutiții iemeniți pentru lovituri asupra navelor comerciale din Marea Roșie, ca de la un stat frățesc terorist la altul. Auzi tu, Chino, sunt și navele tale care circulă acolo, burdușite cu exporturi care vin în Uniunea Europeană. Cred că te bucuri foarte mult de acest lucru, de faptul că rușii au transmis către statul terorist iemenit aceste date despre navele comerciale, care și ție îți aparțin. Publicația scrie că datele de la sateliții ruși ar fi fost transmise hutiților prin corpul Gărzii Revoluției Islamice din Iran, prin alt stat terorist. Potrivit interlocutorilor The Wall Street Journal, această informație le-a permis hutiților să extindă sfera loviturilor lor, iar vă amintesc că la sfârșitul anului trecut, în semn de protest față de incursiunea Israelului în fâșia Gaza, hutiții iemeniți au început să atace Marea Roșie, unde navele traversează și înspre și dinspre canalul Suez și și-au continuat atacurile în primele luni ale acestui an. În total, atenție, militanții au atacat teroriștii, hai să nu să zicem militanții, au atacat peste 100 de nave din noiembrie 2023, scufundând 2 și capturând alta. În plus, Rusia negociază cu Houthi cu privire la furnizarea de arme. Drăguț, nu-i așa? În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.